Cântați cu veselie lui Dumnezeu, cântați preasfântului lui Iacov, cântând vă bucurați. Cântați o cântare așa cum el a vrut, din harfa cea plăcută, din tobă și alăut. Sunați lui din trâmbiți la lună nouă în zori, la lună plină în ziua doritei sărbători, că aceasta este o lege în veac lui Israel, poruncă de la Domnul lui Iacov de la el. El sărbătoarea asta lui Iosif rândui atunci când împotriva Egiptului porni. Atunci auziră un glas sfânt și plăcut, un glas pe care însă noi nu l-am cunoscut. I-am descărcat povara a umărului chin și mâinile lui coș, cel greu azi nu-l mai țin. Când m-ai strigat răspuns am și-ndată te-am scăpat, la apele Meriba atunci te-am încercat. Poporul meu ascultă și eu te-o îndruma, o, dacă tu, Israel, să mă asculți ai vrea, să n-ai nici când la tine vreun zeu din cei străini, la Dumnezei aceia nici când să nu te închini. Căci eu sunt Domnul care te-am scos din mâna rea, deschide-ți gura toată și eu ți-o voi umplea. Dar turma mea iubită nici seama n-a luat, dacă ar merge, m-a ascultat. Atunci în voia pofte din inima lor ea, eu i-am lăsat ca sfatul și drumul l-aș urma. O, dacă ar vrea Israel să asculte ce spun eu, poporul meu ar merge cu drag pe drumul meu. Într-o clipită aș bate pe toți vrăjmașilor și mi-aș întoarce mâna spre cel asupritor. Cei ce-l urăsc pe Domnul atunci l-ar linguși, și pacea lui Israel pe veci ar dăinui.